Povestea reală din spatele serialului Mireasa din Istanbul cu Ozgan Deniz și Aslı Enver. În rolurile principale a fost inspirat dintr-o poveste de viață reală absolut impresionantă. Știam că scenariul serialului a fost adaptat din întâmplări reale și la momentul respectiv am început să caut informații despre povestea uimitoare din spatele serialului Mireasa din Istanbul. Povestea reală a serialului turcesc Mireasa din Istanbul a avut loc la Bursa. Protagonista poveștii este o tânără cântăreață care se căsătorește cu un om de afaceri din Bursa. Desfășurarea evenimentelor dau viața acestei povești de dragoste impresionante. Povestea reală din spatele serialului Mireasa din Istanbul. Ülküst își descoperă pasiunea și abilitățile muzicale în timpul studiilor la Istanbul Kız Lisesi, liceul din Istanbul pentru fete, însă renunță la studii în favoarea muzicii. Ea începe să ia lecții de muzică la Asociația de Muzică din Turcia de la celebrii compozitori Rüstü Eriç și Feridun Darvaz. Între timp, lipsurile financiare o forțează să lucreze într-un magazin de îmbrăcăminte din Beyoğlu. În anul 1968, destinul face ca oportunitățile vieții să apară în calea tinerei fete care participă la o competiție organizată de o revistă și ocupă primul loc dintre 800 de concurenți. Astfel, întreaga țară își îndreaptă atenția spre această tânără talentată și viața ei se schimbă complet. În acele vremuri au existat concursuri susținute de renumite reviste de muzică care ar putea fi comparate cu acele concursuri moderne precum Vocea Turciei sau Turcii au talent. Cea mai frumoasă trupă de muzică din acea vreme era Beyaz Kelebekler, Fluturele Alb, și era formată din 5 elevi de la liceul Kabataş pentru băieți, care aveau o nevoie disperată de o vocalistă feminină. Deoarece Azize Gencebay, fata care cânta în formație, a părăsit trupa și s-a căsătorit cu celebrul muzician Orhan Gencebay. Primele curiozități cu privire la serialul Mireasa din Istanbul au apărut încă de la difuzarea primelor secvențe din serial. Ülküst, solista celebrei trupe Fluturele Alb din anii 70, a povestit despre iubirea care a trăit-o cu Ali Sharpkan, care locuiește în prezent în Istanbul și în viața actuală. Ea l-a întâlnit pe Ali în timp ce era solista trupei Fluturile Alb și, îndrăgostită fiind, și-a părăsit formația. La începutul relației lor, ea a fost mireasa nedorită pentru familia soțului ei. Iată ce a declarat Ülküst la momentul respectiv. Eu sunt mireasa din Istanbul. În fiecare săptămână îmi urmăresc viața pe micile ecrane și cei care mă cunosc încă din prima zi a difuzării serialului au început să mă sune și să-mi spună: a început, vă privim pe micile ecrane. Și când m-am uitat, era într-adevăr viața mea. Ülkü a subliniat faptul că, cu ceva timp în urmă, a spus ziariștilor despre viața ei și dificultățile cu care s-a confruntat în trecut. Înțeleg că scenariul a fost inspirat din interviul meu și când se va termina serialul, voi divulga fapte necunoscute primei companii de producție. Poate că Mireasa din Istanbul 2 chiar va atrage curiozitatea.
Ülkü are numai cuvinte de laudă pentru Aslı Enver, care i-a dat viață personajului Sureya în serialul Fenomen, Mireasa din Istanbul. Dacă v-a plăcut acest videoclip, vă rog să-i dați un like și să-l distribuiți mai departe. Vă mulțumesc pentru vizionare!